Totul a început în iulie 1799, când la St. Nicolau Mare a fost descoperită o comoară. 23 de piese din aur masiv în greutate de 10 kg. Valoarea comorii, care conform legendei a aparținut voievodului Glad, a fost estimată atunci la 3 milioane de florini. Descoperirea a fost făcută întâmplător de un localnic în timp ce săpa în grădina casei sale. N-a spus nimănui despre tezaur. Și la un moment dat a început să vădă din piesele tezaurului ca să-și facă omul bani. Groful Naco a aflat, oamenii au aflat, groful Naco a aflat despre tezaur și despre faptul că s-a știut și că este părut, a reușit să recupereze piesele vândute și l-a dus la curtea imperială. Drept răsplată a fost înnobilat, iar după 10 de ani, familia Naco și-a construit un castel care este acum unul dintre cele mai bine păstrate monumente istorice din Banat. Chiar dacă și-a pierdut mult timp, pasul de altădată rămâne o construcție impresionantă care a devenit sediu al Casei de Cultură. Aici erau organizate serate muzicale, exista o bibliotecă cu peste 5.000 de volume, iar pe pereți erau opere de artă semnate de pictori renumiți. Membrii familiei